Bine, vă găsim un nou episod, eu sunt Denis și astăzi să jucăm ceva nou, ne jucăm Brawl PvP, da, după cum știți. Mi s-a întrerupt recordul de a n-am mai postat de ceva vreme, adică de azi dimineață. Când o să fie peste 40 de episoade, nu cred că o să mai postez în fiecare zi, dar nici acum nu postez în fiecare zi, o dată la 2 zile sau de mai multe ori într-o zi, dar sper că o să vă placă, o să ne jucăm Build Battle, să le dau niște super pupuri la proști. Hai băicioară. Cică limbuta, lingem curvacile. Ce vrei băicioară? Te drecu de cioară, bărliga ta drecu. Să-ți fut familia tu să-ți fut familia. Că am intrat deja. Ui mă, ăsta-l vreau eu. Deci ăsta-l vreau eu. Limbuta, lingem curvacile. La cur cu părul ei. Uai, ce n-aș pe arena asta. Hai mă, odată, nu începi, te drecu. Băicioară. Cred că vin la cinema. Ce fatucioară, ce-ai venit aici? Ce vrei tu, cioară? Ce-i? Snowman. Wow! Quarț. O să fac o quarț. Limbuta. Asta l-a picat și Max. Deci, cred că o să știu să fac unul. Du-te, bă, deci. Du-te, bă, că eu nu știu să fac un snowman nici în visele mătii. Te drecu. Unul mic, unul mare, unul mijlociu și unul mic, bă, de acum. Își pun carpete, carpetă. Uite aici, acum urcăm, 4. Mihai, gulai, zătătai perai. What the fuck? Doamne feri. Bă, zici că e un tort. Acum știu rețeta de tort pe Minecraft. Uitați-o, asta-i. Eu n-am făcut cu snow. Hai să fac și cu snow. Block of snow. Băi, dăm snow. Wow, ce diferit e snow. Dar au zis snowman, nu căcat, man. Nu quartz, man. Du-te, bă, că eu nu știu să fac. Poți să mă dați câte super pupuri vreți. Bă, eu nu vreau să dau legendarii la niciunul. Dar nu știu de ce. Hai, bă! Că mai este 1 minut. O să fac 2 meciuri de Build Battle. Hai, mă, what the fuck? Cât stau la un om de zăpadă, mă. Nu știu să fac niște blocuri. What the fuck? Eu joc Minecraft de mult timp. De când s-au descoperit aptoidele.
De foarte mult timp. Bă, sincer să fiu. Bă, 37 de secunde, carpete. Repede, mă, băgați ai. Black. Yellow. Hai mă, black. Pic. Da, sigur. No. Du-te, bă. Dar ce, mă, nu le place? Wow, super. Super pup. Măcar să fac ceva, băi. Wait. Pup. So, ok. Wow. Ce prost au votat, epic. Wow. Ăsta-i pup. Nu. La mine îmi dau legendarii singur. Măcar asta au lucrat ceva, băi, ciorilor, nu ca voi. Dar aici nu zicea câștigătorul, bă. Cior. Ăla a făcut casă. Doamne, ce retardat. Bă, acum a intrat acolo. Steve Snowman. Super pup. What the fuck? Bă! Super pup. Dăm super pup. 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 Super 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 super. La toți le dau super pup, mă. Super pup. Super pup. Super pup. Super pup. Gata, acum am plictisit și de super pupuri. Pup. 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 Magma Gamer. Doamne feri. Super pup. Super pup. Super pup. Super pup. Cine a câștigat? Mă bag la lobby înapoi. Cam atât cu acest episod. Nu uitați să lăsați un share, like, subscribe. Ne revedem data viitoare. La revedere! Noi mă, înapoi la să mai facem și crabul ăsta. Crabul, bă, trebuie portocaliu. Picioare. Mi-am dat super pup direct. I'm running to the poor. Mai mă fac o găină aici. Mai găină. Băia să fac astea mai mari. Du-te un size mai mare de tengherla. Wow! Nici nu știu să fac un crab. Fiți atenți câte super pupuri strâng. Era fain dacă puteai să votezi singur epic sau
ceva. Du-te, bă, eu nu mai fac nimica. Du-te direct. I-am făcut picioare. Nu, picioare. Picioare. Clești. Gata, te-ai dus. Ia să mă uit la alții pe insulă. Păi, ciorilor, și-ați făcut, mă, voi. Uaa! Wow! Cam atât cu acest episod. Nu uitați să lăsați un share, like, subscribe pentru a continua seria de Build Battle. Ne revedem data viitoare. Numai bine și la revedere!